Nu știu exact când a început, dar îmi amintesc că, atunci când auzeam o melodie, simțeam nevoia să o caut pe claviatură. O ascultam odată și apoi încercam să o găsesc singur. De cele mai multe ori, reușeam. Acesta este Wolfgang Amadeus Mozart. S-a născut în anul 1756 în orașul Salzburg din Austria. Un loc cu străzi înguste, acoperite cu piatră și case vechi în care viața curgea liniștit. Pe una din aceste străzi se afla casa în care a venit pe lume și a crescut. Într-o familie în care muzica se auzea în fiecare zi. Tatăl său, Leopold Mozart, muzician atent și disciplinat, i-a fost și primul profesor, cel care l-a învățat nu doar să cânte, ci să asculte cu adevărat lumea sunetelor. În această lume a crescut și Maria Anna, sora lui, pe care toți o numeau Nannerl, o pianistă extrem de talentată. Sora mea era mereu lângă mine, iar împreună descopeream muzica, ca pe un joc care devenea încet, încet tot mai serios. Talentul lui Wolfgang s-a văzut foarte devreme. La doar 3 ani, nu atingea clapele la întâmplare, ci construia deja mici melodii cu sens și echilibru. La 4 ani a început să cânte și la vioară. Iar la 5 ani compunea deja piese întregi și le dicta tatălui său, care abia ținea pasul să le scrie pe hârtie. Dar talentul lui Wolfgang nu a rămas între pereții casei. Când acesta avea 6 ani, tatăl său a luat o decizie care avea să le schimbe viața. Muzica voastră merită să ajungă mai departe, nu doar la mine, ci la toți cei care încă nu au auzit-o. Astfel, familia Mozart s-a pregătit de plecare, gata să ducă în lume talentul celor 2 copii, fără să știe că această călătorie avea să devină începutul unei povești ascultate în scurt timp pe întreg pământul. Cu alte cuvinte, la vârsta la care copiii de astăzi abia încep școala, Wolfgang, împreună cu familia sa, pornea deja în turnee prin Europa. În trăsură, ore întregi îi ascultam roțile și în capul meu deja se construia o melodie. Ploaia pe geam era un ritm. Vântul era ca o linie de vioară. Nu puteam să opresc asta. Nici nu voiam. Însă drumul lor nu a fost doar o aventură. A fost și începutul unei vieți cu totul diferite. Dintr-o dată, micul Mozart nu mai cânta doar acasă, pentru familie, ci în saloane elegante, în fața unor oameni importanți, în care fiecare sunet răsuna ca o poveste. Regi, regine și nobili îl priveau uimiți, fără să înțeleagă cum un copil atât de mic putea să creeze o muzică atât de mare, iar aplauzele lor păreau că nu se mai termină. Dar, dincolo de aceste momente strălucitoare, exista și o altă parte a poveștii, una pe care publicul nu o vedea. În spatele momentelor de pe scenă se aflau ani întregi petrecuți pe drum, departe de casă,
Iar într-o vreme în care nu existau mașini, avioane, telefoane sau internet, fiecare călătorie era o adevărată provocare. Mergeau cu căruța trasă de cai, prin ninsori iarna, prin praf și căldură vara și prin noroi adânc toamna. Străzile erau neasfaltate și deseori căruța se strica. Iar familia rămânea acolo în frig sau în ploaie, așteptând ore în șir până când cineva putea să-i ajute. Dar poate vă întrebați cum învăța Mozart dacă era atât de mult pe drumuri. Nu mergea la o școală așa cum o știm astăzi. În locul unei clase avea lumea întreagă în jurul lui, iar cel care îl ghida în fiecare zi era tatăl său. Leopold nu îl învăța doar muzică, îl învăța să citească și să scrie. Îi explica matematica. Îl ajuta să descopere limbi străine, pentru că în fiecare oraș în care ajungeau, oamenii vorbeau diferit. Așa se face că, încă de mic, Mozart a început să înțeleagă și să vorbească mai multe limbi. Nu exista o linie clară între a învăța și a trăi. Tot ceea ce vedea, auzea și descoperea se transforma încet în muzică. Fiecare oraș avea un sunet diferit și încercam să-l înțeleg. La 8 ani, într-o perioadă în care tatăl era bolnav, iar în casă trebuia păstrată liniștea, Wolfgang nu mai putea cânta la clavecin sau la vioară, așa că a început să scrie muzică pe hârtie, imaginând în minte sunetul unei orchestre întregi. Astfel a apărut prima lui simfonie. Dar poate cel mai uimitor moment din viața lui Wolfgang s-a petrecut la 14 ani, la Vatican, când a ascultat Miserere, o lucrare muzicală atât de rară și complexă, încât era interzis să o copiezi sau să o scoți din acea biserică. A stat nemișcat, ascultând fiecare sunet. Iar mai târziu, în aceeași seară, a scris întreaga lucrare din memorie, notă cu notă, deși o auzise o singură dată. Când vestea a ajuns la papă, în loc de pedeapsă, Wolfgang a fost chemat și felicitat. Iar din acel moment, numele lui a început să fie cunoscut în toată Europa. Mozart a compus peste 600 de lucrări, simfonii, concerte, piese pentru pian, și opere, adică povești întregi cântate pe scenă. Iar dacă ar fi să asculți toată muzica lui Mozart, ai sta cu căștile pe urechi 10 zile fără oprire. Dar Mozart nu a reușit toate acestea doar pentru că era talentat. El asculta enorm, repeta mult și era mereu curios. Ceea ce demonstrează că talentul fără curiozitate și fără muncă
rămâne doar un potențial. Mozart a ales să-l folosească în fiecare zi. A murit la doar 35 de ani, dar muzica lui nu s-a oprit atunci. Ea continuă să fie cântată în întreaga lume, în săli mari de concert, în școli, și poate și în casa ta. Muzica nu e ceva ce înveți odată și gata. E ceva ce descoperi în fiecare zi. Dacă ești atent în jurul tău, și tu poți începe să o asculți altfel. Chiar de astăzi!